În plină campanie electorală, orice spațiu poate deveni loc de afișaj. Candidații USL s-au gândit să valorifice chiar și indicatoarele de circulație. Mare le-a fost mirarea șoferilor când au ajuns în zona Târgului Veteran și au observat că indicatoarele cu oprirea interzisă au dispărut sub afișele candidatului USL Rodin Traicu, așa că fiecare șofer a parcat fără restricție. Nici nu e de mirare că sunt foarte multe mașini parcate aici care încurcă circulația și încalcă indicatorul care ar trebui să fie aici, din moment ce acesta nu se vede. Este acoperit de un afiș electoral care a fost montat la începutul campaniei electorale. Șoferii au văzut cu greu semnul de circulație, așa că fiecare s-a descurcat cum a putut. Indicatorul? Da. Păi nu am văzut. Este aici un indicator care arată oprirea interzisă, sâmbătă și duminica. Sâmbătă și duminica. Păi da, dar este pe el, mi se pare. E pus... Afiș electoral? Afiș electoral. Păi, e normal? Nu pe normal, dar suntem în România. Trăim în România, România tot e posibil. Oprirea interzisă e acolo, sub afișul electoral. A, lui Duicu, îl mâncăți pe ăsta. Pă nu. Nu, chestia e, are dreptate, fata e băgat sub ăla. Sub afiș. Ăla putea să-l pună mai jos sau mai sus, să-l vadă, să spele cu el pe cap. Sunt câteva reguli stricte pentru afișajul electoral pe care partidele politice trebuie să le respecte. Afișele candidaților USL au fost montate încă de la începutul campaniei electorale, deși este interzis cu desăvârșire. Pe semne de circulație este interzisă afișarea semnelor electorale, întrucât prin acest lucru se îngrădește circulația pe drumurile publice. În acest caz, polițiștii mehedințenii trebuie să se autosesizeze și să aplice litera legii, astfel încât cei care au montat afișele electorale să fie trași la răspundere. Fapta se pedepsește cu amendă contravențională de la 1.000 la 2.500 de lei.